Hei, salutare toată lumea, eu sunt Vlad și astăzi începem un nou episod aici cu domnul Octav. Salut! Bun, scuzați sunetele de pe... Fundal. Da, că e ziua lui tata și avem invitați pe la noi, așa, Da. și... Da. Am filmat 100 de ori până acum. Da, credeți-mă, deci am filmat de două ori, aceasta este a treia filmare. Și dacă nu mi iese nici asta, îmi bat piciorul. Nu, deci cred că nu mai facem, deci m-am săturat, deci cred că deja eu îi făceam, îi lipeam intro-ul și o băgam să se posteze pe YouTube, deci serios. Cred că avem cel puțin 20 de minute în care am stat să filmăm. Da, bun, deci, hai să vă arăt așa ce am făcut noi. Ne-am pus geamuri pe aici. Da, eu m-am dus la minat. S-a terminat și stone-ul meu. Nu mai aveam combustibil, frate. Da, aici am făcut eu o mină într-un, cum să spun, în celălalt episod. Da. Da, când n-a fost filmarea nereușită. Da. Da, acum sper să fie și reușită, că altfel, credeți-mă că nu mai stau să fac. Frate. Adică, dacă aș fi în locul nostru, cred că și voi. Dar știi, nimeni nu ne apreciază munca, că până la urmă nu e ceva ușor să stai să filmezi, că mi-iau și eu din timpul liber, că și în timpul școlii trebuie să filmezi. Da. Gândiți-vă, când venim seara obosiți după școală, că știm că trebuie să filmăm. Da, și plus că mai am și de scris și mai am și eu chestiile mele de făcut, dar trebuie să filmezi. Dar chiar merită. Că am descoperit cât de ușor e, țin minte când ne-am chinuit noi atât de mult odată. Da, deci, credeți-mă, deci mă chinuiam. Deci stăteam pe un videoclip. Bă, unde ești? Ești afară că se face noapte. Se face noapte, stai că vin. Da. Și eu chiar sunt mulțumit, deoarece eu, cum să vă spun, am mai avut un canal. Deci în trecut eu am mai avut un canal și cred că am băgat vreo peste 20 de videoclipuri, nu 10, peste 20 și de-abia, adică un episod făcea cel puțin 2 vizualizări și aveam vreo 3 abonați, dar pe canalul ăsta. Da, și acum avem 10 de vizualizări. Adică pe bun, adică am doar cred că e vreo 6 și canalul are câțiva abonați, dar nu-i bani. Hai aici. Așa, și multe vizualizări și chiar mă bucur asta. Da, și pe mine super tare ceva Ulău, mișto. Apreciem asta, cât apreciem și voi, apreciem și noi. Da. Vezi că e un zombie până apă. Da, văd. Hai mai repede. Eu zic să ne grăbim, că dacă stăm și întârziem, vine ăia lângă casă și... Da, hai încă intră. Lasă-o. Good night. Sleep well. Bă, știi pe unde mi-a arătat că dorm? Tu erai până aer. Aoleu. This bed is occupied. Ai luat seed-uri? Nu, n-am luat niciun seed. Bă, dai în mână seed-uri. Ce mă, n-am... Stai un seed? Da, uite că ai un seed. Da, seed. Înțelegeam sand. Adică nisip, Hai da. să batem zombală ăștia. Unde, mă? Și eu să biu să ne dă. Mă enervează că sunt în apă, că nu pot muri. Da, frate, hai, tai că trebuie să iasă ei pe uscat. Nu mai da mie, că trebuie să iasă ei pe uscat. Hai că-ți iau eu fiind. L-am omorât deja. Bă, frate, Max Infinit, postează. Chiar acum și mă enervează că mi-apare și mie pe filmare. Ei, nu contează, oameni. Mori, mă, oaie, atât. Mamă, îmi place că... Bă, sunt vreo 2-3 ori oi pe lângă. Știu și eu am omorât-o. Îmi place că pe versiunea pe care jucăm noi și oaia de carne. Pe ce, înainte nu de aia? Nu, adică pare fi dacă intri pe 1.7.2 dă decât lână. Da. Mi se pare că de la 1.9.8 au început de oaia de și carne. Uleu, ce e asta? Lume, cred că am găsit dita mai peșterea. Hai să o explorăm. Stai așa, așteaptă-mă pe unde. Dita mai găzău. Bun, stai să-l găsim și pe Vlad ca să vină cu noi. Bă, eu sunt în pădure până la noi pe acolo. Nu. Da, îmi vezi numele? Eu ți-l văd pe al tău. Nu mai ți-l văd acum. Nu, uite, acum ți-l văd din nou. Mi-l vezi? Da, întoarce-te, uite-mă aici. Peste lac.
Gata, te văd. Stai să iau niște torțe din casă. Nu am eu 22 deja. Ok. Și stai să mă uit dacă mai am târnăcop. Nu, că trebuie să mai am și târnăcop. Sorry, man, sorry, îmi pare rău. Ce, n-ai târnăcop? Ba da, dar știi, nu era destul de bun. Hai că vine. Stai la că și eu, adică mai am unul de piatră care îi prăfuit să moară Gibilan. Bun, stai la că... Bine, mai aveam și unul de lemn, ce să dai cu ăla. Ce să dai mă cu ăla de lemn, de-abia sparg blocul de... Bun, hai să vedem... Uite aici unul ca lume de piatră, bun, hai să mergem. Da, deci mi-am cerut scuze încă o dată de sunetele de pe fundal. Da. Nu faceți hate. Da, vă rog. Da, bine, dar va trebui să ne obișnuim că cu timpul, adică cum ar fi, sunt pe a 7-a, cred că la sfârșitul clasei a 7-a vom avea și cel puțin vreo 50 de abonați. Și îți dai seama că se va găsi și cel puțin vreo 5 hateri. Da, mai mult ca sigur. Mai mult ca sigur și va trebui să trecem pe asta, că zice că ce e asta, că nu știi să faceți videoclipuri, trecem peste. Bun, unde ești, mă? Ești în spate? Da, nu în spate. Atât, hai, vino cu a. Unde e mina? Nu tu să vezi aici, bă, deci dâta mai aia. Aia de lângă satul de villager. Nu, uite, e pe aici, mi se pare. Asta. Unde, mă? Nu e asta, mă. Hai asta acum, dacă... Zombie. Schelete. Bă, cei care s-au uitat la videoclipul meu, cred că ați văzut-o și voi. Uite-mă aici. Bă, dacă ai ști câți scheleți și câți zombi sunt pe aici? Uite, unde mă ăla? Uite aici. Stai să vedem cealaltă parte la mare. Stai așa, bă. Da, bă, uite aici, mare. Uite, eu îți văd numele. Vino, că e o prăpastie aici. Vino cu uite, marea gaură din est. Haide-o. Bagă torte. Iron. Tu, scheleton. Bine, mamă, sunt 2. Muriți. Lua varciu. 3, bă, îs 3. 4. Ai, găsit. Bă, mai mult. Bă, cred că aici e spawner. Văd că ai mai fost pe aici. Îi spawner. Bă, tăi, fugi, că e spawner. Ai scăpat? Da, am scăpat. Doamne, cu câtă viață, bagă 2 mere în tine. Mamă, deci acolo nu mai intru dacă nu-s pregătit, deci... Bă, frate! What? Fugi! Ce am murit? Mamă, ghiși ce m-a omorât? Un scheleton cu armură de aur enchantată. Era spawner, mamă. Păi, mi-a dat imediat seama că dacă... Deci au fost 4 scheletoni la rând și dacă nu era spawner, se mai spawna și un zombie și ceva. Da. Acolo e spawn. Dar nu mă las. Mergem? Mai mergem? Nu mai merg. Stai așa, lasă-mă. Tu unde ești? Eu am murit, mă duc să-mi iau itemele. Mamă, cred că mai erau încă vreo 5 de ăia acolo. Eu nici nu mai știu pe unde e casa. Bă, dar era un chest acolo. Da, era, dar n-ai ce să faci, că trebuia să spargi spawnerul. Ori, îi dăm foc cu lavă. Le dăm foc, îi ardem. Păi nu trebuie bun, să deci, spargi stai, spawnerul. deci stai ăla, că deci pe aici ai Mamă, uite, intrat. dacă te văd. Nu, deci pe aici am intrat. Uite, păi, uite acolo am murit eu. Uite-l pe fraierul de scheletul cu... Vede, deci are cască și armură enchantată. Hai, am 2 pe el, hai. Cu ce, mă? Hai, eu intru. Tu n-ai arme. Nu mai am nimic. Mamă, tu știi cât îmi ia... Sorry. Tu știi... Gata, l-am luat. I-am luat și armură. Tu știi cât îmi dădea? I-am luat armura și coiful enchantat. Unde mi-ai luat tu sabie de iron? Nu știu, cred că da. Ia uite-te, ai... Câte sabii de iron ai? Da, așa, deci am... 1, 2, da, ți-am luat. Da, încă. Așa. Uite aici. Bă, stai că-ți dau și ție armura. Armura ta. Așa. Perfect. Hai. Nu, stai să-ți dau și ție armură de iron. Eu tot nu mă las. Acum, dacă perfect, mă am și armură. Că n-aveam armură data trecută și acum că dacă am armură, intru, nu mă las. Deci, haide, eu mă duc. Nu te duc, bă, nu te duc, da, nu te duc. Nu, îi ademenesc afară, vreau să-i ademenesc. Ok, stai să-mi scot. Stai să vă, deci, aici e, unde ești? Am 7. Uleu! Ce? Uite, i-am găsit. Ieșiți-mă afară, bântuivar sufletul vostru. Eu mor așa, eu așa eu mor. Hai, dai. Dai mă și, sorry, dai mă și nu-i lăsa. Bă, eu nu mai am viață. Ieși, ești acolo. Eu alea și sufletul, lasă-mă.
Bagă mere. Bă, nu mai văd nimic. Stai să bag... Bagă torțe. Fugi, mamă, dar n-am putut... Deci, cred că am omorât peste 5 acolo. Stai dacă... Stai... Am așa, bine că am torțele. Ia stai, mă, să văd eu acolo. Da, pune torțe, că așa nu vedem. Stai să-mi fac și eu hunger-ul. Ăștia care sunt pe aici, pe lângă mine, să facă liniște. Bun, am o idee. Fii atent, Vlad. Fii atent ce facem. Săpăm aici, fix deasupra. Fix așa. Bună idee. Și Dar nu... stai să-mi fac și eu viața. Ok? Te aștept. Bun, fii atent. Hai să bate exact deasupra. Nu, dă-te o leacă, dă-te. Ai poison pe tine? Ce să am? Poison. Ce e? O travă. E de la zombie. Ai, păi, da. Nu, eu am skin-ul ăla cu... Nu, aveai de aia particule și... Aveam carne de aia de zombie. Ia, stai o leacă, ia. Deci, cred că tocmai, cred că... Dacă nu mă înșel, și cred că nu mă înșel, sunt fix deasupra spawnerului. Stai să mă uit. Nu, e o leacă mai pe aici. Da, bă, uite pe aici, pe unde sunt eu. Da, uite acolo. Văd ceva. Stai să pun niște. Ia. Mamă, chiar trebuie să mergem. Îi pământ de ăla, bă, cu liene. Direct în... Stai să... Eu știu unde sunt. Exact acolo unde se crapă mine. Fii, deci stai o leacă. Eu sunt exact aici. Tu intră pe unde e, dacă e, și pune niște torțe. Se omoară atât! Mor de la soare, ești nebun? Sau... Nu cred! Se atacă între ei! De ce? Nu știu, se atacă între ei! Trebuie să facem cumva să spargem spawnerul. Trebuie să put orice. Ia, cred că am o idee, fii atent. Așteaptă o leacă. Bă, cât sunt? Să-mi bat piciorul. Dar faza e că se omoară între ei. Ești aici lângă mine cumva? Că da. Da. Că dai tu damage. Fii atent. Deci, văd acolo spawnerul. Și eu văd. Încearcă să dea fraierul după mine, dar nu poate. Perfect. Bă, hai să mergem acasă, că... Nu, stai o leacă. Păi nu, că să facem noapte. Băi, hai că cred că încheiem aici filmul acesta, filmulețul. Da, bun, deci... Bun, lume, deci cam acesta cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like, subscribe. Și în episodul viitor vom încerca să distrugem acei scheletoni. Da, bun. Da. Cam atât. Pa, pa! Pa, pa!